Uși mi-o și-o părțit-o. Cu lama la cate. Și-o și-o părțit-o, tată. Aș cu aia, ușoar, când mă rămân fără unghii. E șeață, e o șeață deasă. Nu mă spărie, bă. Dar du-te, mă, globul de aici, uite. Du-te, globa. Poate mă rău. Oh, aleu, ne-ai deturnat plămânii mine. Aleu. Cine mă, aleu. Aleu, aleu. Ce n-am vrut. N-am vrut. Aleu. Măi, dă-l la mine. Ce ne-ai ținut de roabă? Te l-am putut aici, că alunecă papușii ăștia. Ies papușii ăștia de aici, așa am alunecat. Pe unde-s? Hei, ia știi în cap la mine. Ce ai, bă? Mă duc în spatele. Poți mărie. Mă! Nu-și face. Râzi, a? Stai! Doamne, Maica, domnul! Băi, dar oala și ieșine. Dar și nu ăla asta? Și nu ăla și. Uitați-o pe foc. Au rămas armale acolo. Hai, lasă-mă! Unde băi pe foc, băi? Crește asta, mă. Dar nu că e goală! Unde-i goală? Bă, dă-te de aici, dar eu nu știu! Frunză! Dacă de aici! Mă trezau când îi soartă, le vinea lumea și eu mergeau cu oala cu frunză la urmă. Doamne, Maica! Mă duc înapoi acasă, nu mai stau, mă duc înapoi. Mă duc înapoi, că ea vine după mine cu toporul. O să duci, închide porțile. Închide porțile. Da, am avut treabă. De ce faci așa? Nu știu, invitează, bă. Să chinuie. Eu să chinuie să-i... Aleu, și ești. Aleu. Bă, Nu trebuie căsuță, mă, lasă-mă, dă-mi paji. trage-l în galul de ca Hai! Hai! Mi-am luat cizbi. Ce-ai făcut-te? Bă! Ce te pui să pui atâta din mă? Eu că de lemne dată cu roabă, bă! Dacă n-am ca o șuguri de iarnă, tu vezi cum derapează. Dar fă tu cum știi și lasă-mă pași. Hai, ridică-te. Eu m-am urtărit. Hai, și vrei să-ți fac, ridică-te. Dă mâna! Op! Dă mâna! Omară-mă! Nu s-a făcut! Dar ce vrei să-ți fac? Hai în casă! Op! Op! Aleu! Ce-ai făcut? Aleu! Aleu! Hai ca jos! M-am grăbit! Aleu! Mă, aveam căsuță de Ce s-a întâmplat?
Și acolo. Ai băgat pe brichetă ceva. N-am băgat nica, bă. Dar ce pățâi așa? Băi, Dios. Pățâi. Boala s-a auzit. Băi, și m-am spăriet. Și s-a auzit. Fâleu ăsta e inima. Valeu, ce-ai făcut? Așa am făcut. Valeu, ce-ai făcut? Valeu! Valeu! Așa făceai? Da. Valeu! Ce-ai făcut? Ce-am făcut? Ți-ai dat pistidie, știi cu tine? Cum s-a agățat în căciulă? Ce? A, s-a agățat eu. Ai grijă, domnule. Banda și e casantă, șură. Uite aici. Aleu, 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 aleu. Așa m-a alunecat. Nu te râde. Doamne, Maica Domnului, nu ferească Dumnezeu. Ușa m-a alunecat. O lelugan cât e de mare. Da, papușii ăștia nu-s buni din nica, bă. Ce-ți spăriet? Mă, mai curăși cu mine! Maica Domnului. Valeu, oprește-o! Valeu, mamă! Valeu! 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 Valeu și m-a zrășinată. Valeu, Te râzi, tu te râzi! Trebuie gaură în mijlocul pe căsuță. Ma cât pământ am scos. Up, up. Aleu! Ce naiba, bă! Iară s-a dezghețat! Valeu! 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 Eu... Valeu! Nu, dă-mă jos! Dă-mă jos! Dă-mă jos! Dă-mă jos! Hai acum! Dă-mă jos! Sui! De frică! Sui, domnule! Sui! Stai pe copac! Stai! De frică! Hai că nu a fost mult până jos! Valeu! Acum suite acolo! Mă scrie jucat! Ce-ai făcută? Unde-i chica? Râdeai de mine? Ai chicat în frigider, ai chicat în frigider. Aleu! Doamne, Maica Domnului! Așa parte să fac! De căzut în cap.
Am auzit că este o casă pe aici. Pe aici, te duci pe aici dacă n-ai știut să vii pe aici. Și a rămas pe aici, nu știți cumva cum pot să ies? Deci, trebuie să te întorci înapoi pe aici. Da, pe aici. Pe unde ai rămas? Pe acolo? Acolo, sub pantă. Sub pantă a rămas. Du-te pe aici.